Unde eșuează societatea în cazul violenței domestice? Ce nu fac ceilalți? Ceilalți nu vor să vadă. Nu vor să vadă. Prietenii nu vor să vadă, se îndepărtează, pentru că oricum și victima se îndepărtează de prieteni și nu mai are contact foarte des cu ei. Iar prietenii foarte rar iau atitudine, chiar dacă știu, bănuiesc ceva, dar nu sunt cei care să intervină, să spună, uite, mi se pare că ceva nu este în regulă cu tine, să întrebe dacă e ok, ai nevoie de ajutor. De cele mai multe ori, toate lucrurile astea, tăinuirea asta, nu face decât să favorizeze agresorul și să-i susțină în continuare comportamentele abuzive și agresive. El, niciodată neconfruntându-se cu atitudini negative sau cu reacții negative din partea celorlalți, el se simte foarte bine și foarte încrezător pe sine. Nu e niciodată problema că ceea ce face e greșit. Niciodată. Nu. Și poate să se și dedubleze, poate să facă ore în șir scandal acasă, după care foarte senin să meargă în oraș să bea o bere cu prietenii după ce și-a bătut nevasta, să fie foarte șarmant și să fie un om foarte respectat în societate și sau să știu, s-au dovedit în timp că au existat foarte multe cazuri de violență domestică la nivel înalt. Nu e niciun secret că acestea nu țin întotdeauna de educație, de adicție, de alcoolism. Ele sunt prezente în orice pătură socială, la orice nivel de educație. Da, adicțiile sunt cele care, evident, favorizează și agravează situațiile, pentru că în momentul în care vorbim despre dependențe de alcool sau dependențe de substanțe, de droguri, acolo, clar, rațiunea începe să fie cât mai se dizolve. Da, se dizolvă și nu mai agresorul sau agresoarea, că sunt și cazuri, se știe, și femeile și bărbați care sunt victime ale violenței domestice. E adevărat, numărul lor e mai scăzut, dar există.